Bun și salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de Clash Royale. Filmez acum. Am început. Ha! Azi screen recorder. Așa cred că se numește. Nu sunt prea sigur. Da, azi screen recorder. Recorder. A scris bine? Recorder. Da, nu contează. Vreau să deschidem cufărul. Maximul meu a fost X-Baller deck-ul. Maximul meu a fost de 8 victorii la boom. La acest minunat joc. Nice. Ok. Ha. Orice ar face, nu mai are șanse. No. Zap. Mamă, aproape că i-am dat jos un turn, frate. Fii mai atent, tipule. Ar trebui, totuși. Mamă, are 3 Musketeers Mirror Deck. Să sperăm că nu știe să-l folosească. Am zis să sperăm. Mai are 3 Musketeers Mirror Deck. Ok. Princess. Să vedem ce pune. Nu, dar Knight-ul ăla. Că mă enervează Knight-ul. No. N-a mers. Nu cred. Nu, am pus greșit, ai spiritul. De fireball. Acum o să-și folosească. Da, acum o să-și folosească 3 Musketeers, pentru că eu tocmai mi-am folosit fireball-ul. Da, normal, de ce să n-aibă zap? Cine nu are zap? Frate, nu mai ține Knight-ul ăla acolo. Dă-l încolo de Knight. Trebuie să pun bowler-ul. Clar asta. Punem aici bowler-ul. Bine că avem fireball-ul. Strânge pentru cei 3 muschetari. Nu. Nu s-a întâmplat asta. Nu s-a întâmplat. La push-ul ăsta, ok, perfect, cei 3 muschetari. Știam eu. Zap. Boom, bada boom, bada bam, bada boom. Boom, bada boom, bada bam, bada boom. Boom, bada boom, bada bam, bada boom. Du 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 du. Du-du-du-du-du-dum. Du-du-du-du-dum. Du-du-du-du-dum. Ok, e good game. Nu mai are șanse. Din momentul acesta nu mai are nici o șansă. Zap. Zap. Nice. Nice. Fireball aici și e good game. Bun, tocmai s-a terminat meciul tipului. Tocmai avem o victorie. Avem 5 victorii și 2 lozuri. Uitați. Stați. Ce să fie. Gata. Zicem că ok, deschide un giant chest.
Să vedem ce-i pică. Păcat că nu-i pot da... What? Stai. Ce? Stai, ce? Stai, ce? De ce nu mai apăsori la prieteni? E ciudat. E foarte ciudat. Stai că ne-a trimis un mesaj. Joc. Stai puțin. De ce nu te mai am la De ce nu te mai am la prieteni? Sunt confuz. Hai să mai facem un meci. Nu. Nu deck-ul ăsta. E cea mai bullshit deck. E cel mai bullshit. Golem, nice. Cea mai mare porcărie de deck inventată ever. E asta. Da, Gel, de ce să nu aibă un deck atât de bun? Știi? Pentru că... Da, să fie doar Cezar praf. Știi? De ce să nu fie și el? Nu că el n-a făcut nimic, el e cel mai tare din păcare. Nu mă nebuni. Hai mă, scoate ăia. Witch că ăștia. Hai, că trebuie să fac ceva. Cât durează? 7.5 secunde. Da, nu. Lumberjack-ul vine aici. Ok, cineva ține cu el. Să punem neapărat ceea ce știi. Fire Spirits. Dai. Nu lăsa. Perfect. Cred că e Sorin care ține cu. Nu are cum. Nu știu cine e. Nu știu. Dar în curând o să încheiem. Asta e cert. Nu cred, frate. De ce n-am niciodată elixir? El are un avantaj de elixir imens. Trebuie să-și folosească un minion scurt de să folosesc un zap. Uite că acum mai fac ceva avantaj. Da, nu. Gata, știu ce o să pun. Hai, încă 2. Nice. Nice shot. Vier. A ratat-o pe asta. Dă-i odată așa. Zap here. No. Stai bine. Stai acolo unde ești, băiete. Hai, da. Nu, Skeleton Army. Zap, no. Ce mi-a făcut? Nu se poate. Mi-a dat 2 tower jos. Nu cred. Hai, nu mă nebuni. Hai, mi-a dat 2 tururi jos. Măcar 1. Să nu spui. Good game. Deschidem cufărul măcar. Am primit epice și de la 4 win-uri. Dar de... Ok, vorbesc eu cu el, da. Bun. Chiar nu mai am la Friends. Ne uităm puțin la Alex Neymar.
Cred că îl îngrosesc. Deci Iordan... Ok, bine, bine. E bine. Are lightning pill. Oh, frumos, frumos. Ok, tipul ăla cred că a ieșit din meci. Cred că da. Prințul ăla o să facă totul. Hai să vedem ce... Oh, are Valkyrie. Bun, bun băiete, bun. Și ultimul card pe care nu l-ai pus niciodată? Care era? Da, nu mai contează. Hai că mă uit eu la decul lui să aflu. Memorez tot ce s-a întâmplat. Alex Neymar, view profile, prins. N-a pus giga minionii. Gata. Hai că ne-a răspuns. Ok, explic eu. Să-l deschidem. Avem o epică, băieți, o epică. 1, boom, epica. Al doilea Goblin Barrel. Am primit 3 epice. Și mai am doar... nice. V-am zis că mi-am luat gard. Iar de aici voi nici nu știți câți bani are Sorin. Bine, hai că încheiem aici. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai vreți episoade din seria noastră de Clash of Royale. O să filmez un episod de Clash of Clans. Asta va apărea acum. Da, pa!